Salutare lume, salutare și iar salutare, Samin Rob este numele meu și vreau să vă spun că sunt la momentul de față bine. Da, mă scuzați de obiectele astea. Mă scuzați. Deci mă scuzați. Da. Hei, da, motherfucker, justiți. Hei, eu când o să mă duc în România, din regiunea străină, direct la pușcărie o să mă duc, pentru că Călin Blaga Lucian este pe o mână torționarul cu justiția română din Oradea. Justiția română din Oradea este coruptă. Iar ăștia vor să mă închidă pentru ce? Pentru niște vorbe aberate pe care eu le-am adresat în primul meu videoclip. Și chiar am zis și la judecător că am fost drogat acolo, care-i treaba. Și chiar pe bune, am vorbit așa pentru că drogurile mi-au făcut un efect foarte catastrofal. Hei, da, motherfucker, justiție, o să-mi Samin Robi și o să mă duc, o să mă dau bătut, o să mă dau predat, dar nu este problemă de război. Am ce viețui acolo timp de un an, doi cât îmi dați. Nu e problema. Deja mi-am strâns mizeria, adică gunoiul. Gunoiul o să duc dincolo, adică în România. Pentru că eu o să mă duc direct în era apocaliptică la Părnaie. Nu o să fie problemă nici la Părnaie, pentru că eu o să mă descurc și fără chestiile astea. Știu să mă bat, sunt Smart 2. Asta o să le las aici la un prieten, nu o să le duc la vamă, să le dau ocazie la polițiștii să mi le confiscă, nici vorbă. Dacă nu, o să le arunc direct în apă. Și pe ăsta le arunc în apă. Toate o să le arunc în apă, nu le dau ocazia la polițiști. Înțelegeți? Să-mi confiște marfa pe care am dat eu o grămadă de bani. Păi da. Nu. Ce să vă zic. Ne vedem, Călin Blaga Lucian, torționarul, ne vedem. O să ne batem parte în parte, poate acolo la pușcărie, când o să te dai la mine, pe nedrept. Bineînțeles că nu să-mi fie frică. O să mă duc cu steagul în sus, chiar dacă ați spus atunci când m-ați imobilizat că la scăvitul la pușcărie să facem noi teroare. Vreau să văd lucrul ăsta, domnul torționare. Eu n-am familie, știți că eu n-am părinți, n-am copii, n-am nevastă, așa că e egal cu zero că vă tau și eu cu cioburile. O să ripostez cu orice, vă dau un cap. Vă aștept, torționarilor. Știu că mă așteptați cu sufletul la gură. Să vină Jesus Christ de România, Vin Diesel, motherfucker România, justiți. Da, vă las, vă pup.